De ce dau cu var pomii toamnă? Mulți fac asta doar pentru că așa se face, dar puțini știu cu adevărat de ce. Îți zic eu, din ce am învățat în grădină an de an, varul nu e doar pentru a face pomii să arate frumos, ci are un rol esențial. Protejează scoarța de diferențele mari de temperatură dintre zi și noapte. Toamna târzie și iarna, când ziua e soare și noaptea vine gerul, scoarța se poate crăpa ușor. Varul reflectă lumina și ajută pomul să nu se încălzească brusc. Al doilea motiv, ține la distanță dăunătorii și spori de boli care iernează în scoarță. Nu îi omoară complet, dar le face viața mai grea. Eu curăț bine trunchiul înainte să dau cu var, să nu fie mușchi sau scoarță exfoliată. Aleg o zi uscată și fără ploaie. Altfel se duce toată munca. Fac un amestec simplu, cu var stins și puțin aracet sau argilă, ca să țină mai bine pe coajă. Nu e nevoie să urci până în vârf, e suficient să dai până la prima ramificație. Acolo soarele bate mai tare și se formează crăpăturile. Unii dau cu var și primăvara, dar eu prefer toamna, după ce am curățat pomii. Așa intră iarna protejați și primăvara se vede clar diferența. Scoarța rămâne mai sănătoasă și fără leziuni. Sunt lucruri simple, dar care contează. Dacă ai pomii în curte, merită să le dai câteva minute și un strat de var. Nu costă mult, dar îi ajută enorm peste iarnă.